Acest proiect de HG este plecat de la minister, a fost trimis, că e normal, este un circuit al avizărilor către Ministerul de Finanțe, Ministerul Fondurilor Europene și așa mai departe. La Ministerul de Finanțe se pare că ne-am împotmolit și cu această ocazie aș vrea să-i reamintesc domnului ministru de Finanțe, chiar nu știu cum îl cheamă, că suntem puțin întârziați. În proiectul de HG, perioada de punere era până la 17 mai. Acest lucru l-am semnat la și în adresele care le-am făcut către minister, inclusiv cu cei doi reprezentanți care am vorbit și au înțeles despre ce este vorba. Ne-au cerut puțină clemență. Nu Ministerul Agriculturii este de vină de această dată. N-am înțeles care este problema la finanțe, dar încercăm să aflăm sau poate vom ajunge noi la domnul ministru de finanțe, pentru că avem fermieri la această dată care nu știu când se va depune, nu știu care sunt culturile eligibile, nu știu dacă ei și-au terminat cultura de varză, de tomate timpurii, de castravete, vor pune alte culturi, iar dacă mergem pe perioadele care au fost declarate inițial în proiectul de HG, acești fermieri nu ar mai putea fi eligibili pentru acest ajutor de minimis. Dar cred că vom găsi o clemență atât la Ministerul Agriculturii pentru a deroga perioadele și așa mai departe. Cu siguranță perioada de depunere va fi mutată cel puțin până la 1 iunie.